Tati. Noi. Unde e ardeiul? Noi. Ardeiul. Noi. Hai, arată-l mami ardeiul. Bău. Ce e ăla? Adeu. Unde e ceapa? Bău. Ceap. Sunt acolo toate. Tata. Cauți ceapa? Da. Ia vezi. Unde e? Bău. Bravo! Unde-i morcovul? De la mami. Măchitei. Mulțumesc, cu plăcere. Dăm morcovul. Așa. Dă-mi cartoful. Măchitei. Cu plăcere. Ce e ăla? Ce e asta? Cum? Nasu. Ananasul? Și roșia unde e? Ce e aia? Ce e asta? Tati. Ce e asta? A, oșa. Da. Și ce mai ai acolo? Uite, mai ai ceva acolo. Jos. Dos. Ce e aia? Ce e? Măchitei. Ce e asta? Măchitei. Cum o cheamă? Mănă. Sa? Cum? Tati. Salată? Bravo!